Cu toții am crescut cu Iliada și Odiseea lui Homer, măcar prin legendele Olimpului. Iar acum avem și un film cu buget uriaș care să ne transporte în lumea lui Homer de acum 3000 de ani. În timp ce internetul e rupt în două tabere, unde fiecare încearcă să bage calul troian în cetatea celuilalt, dezbătând dacă actorii sunt suficient de greci și armurile suficient de lucioase, dacă regizorul a tăiat prea mult din Homer sau dacă mai trebuiau încă 3 ore de IMAX, noi ratăm esențialul. Homer nu a scris pură fantezie. Arheologia și știința modernă ne arată că monștrii și miracolele grecilor antici, care ne-au fascinat în copilărie, au fost cât se poate de reale, doar că înțelese complet greșit. De la ochiul gigantic al ciclopului Polifem și poarta de intrare în infern, până la profețiile oracolului din Delphi sau faimoasa lână de aur. Acum știu la ce vă gândiți. Super, o să ne spună acum că minotaurii au existat și Ulise chiar a păcălit un ciclop adevărat? Evident că nu. Nu căutăm monștri, ci istoria din spatele legendei. Astăzi avem oase misterioase, scurgeri de gaze naturale și preoți care au știut exact cum să facă bani din asta. Troia și războiul troian. Cu toții știm povestea și cum au ajuns acolo. Paris o cunoaște pe Elena, soția regelui Spartei, după care Paris o fură pe Elena, grecii ridică o flotă de 1000 de corăbii să o recupereze și se bat 10 ani sub zidurile cetății din pură mândrie masculină. Timp de secole, istoricii au clasat povestea drept o simplă fantezie. Și aveau un argument logic. Homer a scris Iliada și Odiseea prin secolul al VIII-lea înaintea erei noastre, adică la vreo 4 sau 500 de ani după ce s-ar fi petrecut evenimentele. Homer doar repovestea o legendă transmisă pe cale orală timp de generații. Când o poveste e plină de zei care intervin în lupte și eroi invulnerabili precum Ahile, reacția absolut firească a fost să bage și cetatea Troia tot în pachetul cu ficțiune. Asta până în 1871, când un om de afaceri german, extrem de bogat și absolut obsedat de Homer, prenume Heinrich Schliemann, a decis că istoricii greșesc. Ghidat de arheologul Frank Calvert, cel care probabil că identificase deja locul, Schliemann a început să sape în localitatea Hisarlık din Turcia de astăzi. Și au găsit-o, au găsit Troia lui Homer. O veste explozivă, la fel ca metodele lui Schliemann de arheologie. Ca să ajungă la stratul pe care îl căuta, a folosit dinamită și a aruncat în aer straturile superioare. Arheologii au descoperit că Troia nu era un singur oraș, ci un fel de sandwich arheologic. 9 orașe distincte, unul peste altul, construite pe parcursul a 4000 de ani. De fiecare dată când locul era distrus, supraviețuitorii nivelau dărâmăturile și construiau un nou oraș deasupra. Arheologii le-au etichetat simplu, de la Troia 1, cea mai veche așezare, până la Troia 9. Stratul asociat direct cu războiul lui Homer este Troia 7, datat în jurul anului 1180 înaintea erei noastre. Știm că avea ziduri masive de apărare de câțiva metri grosime, întărite cu turnuri de apărare. Este fix cetatea impresionantă descrisă de Homer. S-au descoperit inclusiv cioburi de ceramică grecească miceniană, confirmând contactul direct cu aheii din Iliada. Apoi au apărut arhivele Imperiului Hitit, care menționează în acea regiune un oraș numit Uilusa, nume care se potrivește suspect de bine cu Ilios, al doilea nume dat de Homer cetății Troia. În plus, hitiții vorbeau despre un popor numit Ahiaua, adică Ahei, termenul pe care îl folosea Homer pentru greci. În stratul Troia 7, arheologii au găsit cenușă, oase umane împrăștiate și depozite masive de pietre pentru praștie, adică amprenta inconfundabilă a unui oraș asediat, jefuit și ars din temelii. Nu s-a găsit niciun cal de lemn, nicio armură magică a lui Ahile și niciun certificat de căsătorie al Elenei. Dar s-a dovedit că a existat un oraș fabulos de bogat, exact în punctul strategic descris în Iliada lui Homer. Motivul războiului troian a fost unul pur economic. Troia controla strâmtoarea Dardanele, punctul care conectează Marea Egee de Marea Neagră. Oricine stătea acolo controla comerțul cu cereale, cupru și lemn din epoca bronzului. Troienii practicau o taxare agresivă pe fiecare corabie care încerca să treacă spre Marea Neagră. Grecii nu au trimis 1000 de corăbii pentru Elena, ci ca să desființeze o vamă care le ruina economia. Homer a băgat zeii și calul troian în poveste, doar pentru că o farsă cu un cal de lemn sună mult mai poetic decât 10 ani de război din cauza taxelor vamale. Lâna de aur sau prima operațiune de spionaj industrial și furt de tehnologie din istorie. Homer menționează legenda în Odiseea, când vrăjitoarea Circe îi amintește lui Ulise că singura corabie care a scăpat vreodată întreagă din stâncile mișcătoare a fost faimoasa Argo. Legenda o știm cu toții. Prințul Iason adună 50 dintre cei mai mari războinici ai Greciei, faimoși argonauți, și pleacă pe ape necunoscute într-o misiune sinucigașă. Să aducă lâna de aur a unui berbec zburător, păzită în regatul Colcida de un balaur care nu dormea niciodată.
Secole la rând, povestea a fost privită ca pură fantezie din motive evidente. Berbecii zburători și dragonii care vara nu dorm au fix zero legătură cu lumea reală. Doar că scepticii s-au lovit din nou de dovezi arheologice și geologice imbatabile. Știm exact unde se afla regatul Colchida, pe țărmul estic al Mării Negre, în Georgia de astăzi, la poalele munților Caucaz. Știm și că în lumea greacă, Colchida avea reputația că era absurd de bogată în aur. Între anii 2002 și 2010, o echipă de geologi a analizat râurile din regiunea alpină Svaneti și a comparat datele terenului cu vechile texte grecești. Concluzia este că râurile de munte din Georgia încă transportă pulbere și granule de aur erodate din stânci. Geologii au estimat că un singur zăcământ din zonă conține peste 65 de tone de aur. Partea cu adevărat genială este modul în care localnicii scoteau aurul din apă. Când culegi aur din râurile de munte, particulele fine pot scăpa printre degete. Așa că georgienii din antichitate au inventat o tehnologie simplă și eficientă. Scufundau și fixau blănuri de oaie în albia râurilor. Apa trecea prin lână, iar fibrele dese prindeau și rețineau particulele grele de aur. După câteva zile, blănurile erau scoase la mal și puse la uscat la soare, pline de granule aurii strălucitoare. Când un marinar grec care a debarcat pe acel țărm a văzut o piele de oaie plină de aur atârnată la uscat într-un copac, nu a văzut un miracol divin, ci o tehnologie minieră extrem de profitabilă. Tehnologia este atât de eficientă încât localnicii din Svaneti o folosesc până astăzi. Dacă mergi acum în acel colț de Georgia, poți vedea oameni scoțând din râurile înghețate lâna de oaie plină de sclipiri de aur. Grecii n-au trimis o corabie de război la capătul lumii după un berbec magic. Iason și argonauții au fost prima expediție de jaf și spionaj economic din epoca bronzului. Cât despre dragonul insomniac care păzea lâna, el a fost adăugat în poveste doar pentru că nu suna prea bine ca grecii să spună acasă că au mers până în Marea Neagră doar ca să fure o metodă de colectat aurul. Oracolul din Delphi. Dacă Homer a scris despre universul zeilor și al eroilor, generațiile care au urmat au învățat foarte rapid cum să-l monetizeze. Grecii antici și apoi romanii au înțeles o lecție simplă de economie. Nu trebuie să pleci până la capătul lumii ca să te îmbogățești. Trebuie doar să găsești o scurgere de gaz toxic și să pui taxă pe viziuni divine. Așa au apărut două dintre cele mai profitabile francize religioase din antichitate, pe care nu le găsești în Odiseea sau Iliada, din simplul motiv că au fost dezvoltate mai târziu, pe structura legendelor deja existente. Oracolul din Delphi a fost cel mai important centru de consultanță politică și militară al lumii antice. Dacă erai rege și aveai de pornit un război, nu consultai generalii, ci făceai o donație la Delphi. De la Alexandru cel Mare și până la împăratul Nero sau filosoful Socrate, toți au mers la Delphi în căutarea profețiilor. Procedura era un spectacol în sine. O femeie numită Pitia cobora în încăperea secretă din subsolul templului, se așeza pe un trepied deasupra unei crăpături din pământ și inhala un abur cu miros dulceag. Începea să delireze, iar vocea ei se schimba subit, devenind spartă, distorsionată și pe un ton complet straniu. Pentru un grec antic, faptul că o femeie își schimba instantaneu timbrul vocal era dovada incontestabilă că este posedată fizic de zeul Apollo, care îi vorbește direct doar pentru că este un grec special. Timp de un secol, istoricii au băgat povestea la categoria mituri, pentru că primii arheologi care au săpat acolo n-au găsit nimic. Asta până în anii 90, când o echipă de geologi a descoperit că două falii tectonice majore se intersectează fix sub templul lui Apollo. Atunci când au analizat rocile și apa de izvor, au găsit urme de etilenă, un gaz hidrocarburat folosit ca anestezic în medicina secolului 20. În doze mici, inhalarea de etilenă produce fix starea de transă, spasmul vocal, halucinațiile și amnezia totală ale Pitiei. Marea posesiune divină care a mutat granițe în antichitate este doar efectul inhalării de gaz. Plutonium sau respirația lui Pluto. În orașul Hierapolis din Turcia de astăzi, fondat abia în secolul II înaintea erei noastre, preoții din Grecia romană au dus farsa la alt nivel. Acolo au deschis așa numitul Plutonium, poarta spre infern. Locul era o grotă din piatră unde preoții aduceau tauri sănătoși ca sacrificiu, iar în fața mulțimii adunate în amfiteatrul din fața peșterii, taurii erau băgați în grotă și se prăbușeau morți în câteva secunde. În schimb, preoții intrau și ieșeau din peșteră neatinși. Pentru public, era dovada supremă că zeul Pluto ucidea orice muritor, dar își proteja slujitorii. Când cercetătorii moderni au analizat peștera cu senzori, au găsit o concentrație de dioxid de carbon de 91%. Falia vulcanică de dedesubt emana gaz în continuu.
Miracolul prin care preoții supraviețuiau era o lecție simplă de fizică. Dioxidul de carbon este mai greu decât aerul și se acumulează la sol, formând un lac invizibil de gaz toxic de doar 30 de centimetri. Taurii își coborau capul, inhalau gazul și se sufocau în doar câteva secunde. Preoții erau mai înalți și mergeau drepți cu capul sus în aer curat. Ba chiar își programau spectacolele dimineața de vreme, când aerul rece făcea ca pătura de gaz toxic să fie mai densă, iar moartea animalelor mai rapidă. Toată afacerea s-a bazat pe faptul că oamenii sunt mai înalți decât vitele. Ciclopul Polifem. L-am lăsat la final pe cel mai faimos monstru din Odiseea, Ciclopul Polifem, gigantul cu un singur ochi în frunte, care trăia în peșteri, avea turme de oi și mânca marinari greci nepoftiți. Dintre toți monștrii din mitologia greacă, Polifem pare imposibil de ancorat în realitate. Și totuși, fantezia lui Homer are la bază dovezi fizice cât se poate de reale. Deși Homer a fost vag cu geografia și grecii plasau peșterile ciclopilor pe insulele din Mediterană în general, autorii antici și istoricii moderni au plasat peștera lui Polifem pe coasta estică a Siciliei, chiar la poalele vulcanului Etna. Iar Sicilia, alături de Creta, Malta sau Cipru, a fost casa unei specii preistorice fascinante, elefantul pitic. Grecii n-au văzut un elefant viu până la campaniile lui Alexandru cel Mare, adică sute de ani mai târziu. Pentru ei, orificiul pentru trompă arăta exact ca orbita unui căpcăun. Dacă te uiți la craniul unui elefant pitic, fără să-i vezi trompa și urechile, acesta este de 2 ori mai mare decât un craniu uman. Chiar în mijlocul feței, acolo unde se atașează mușchii trompei, se află o cavitate nazală gigantică. Orbitele oculare reale ale elefantului sunt mici, adâncite și poziționate pe lateral, aproape invizibile pe un schelet vechi și spălat de ape. Pentru un marinar grec din epoca bronzului, care intra într-o peșteră din Sicilia și găsea un craniu uriaș cu o gaură imensă în mijlocul frunții, concluzia era inevitabilă. Acolo sigur a murit un gigant cu un singur ochi. În spatele fiecărui monstru, fiecărei profeții, berbec zburător cu lâna de aur sau chiar poarta iadului, nu se află voința zeilor. Se află doar o avarie la instalația de gaze a planetei, un zăcământ de aur, o fosilă înțeleasă greșit și o armată de preoți antreprenori care au știut exact cum să le monetizeze. Așa că tot scandalul de pe internet despre cât de fidel e filmul Odiseea față de scrierile lui Homer e o comedie absolută. Wow! Se cere acuratețe de la o poveste construită ea însăși pe o serie de erori ridicole de percepție e destul de absurd. Sursele de inspirație ale lui Homer n-au fost zei sau muzele, ci marinari antici care n-au recunoscut un elefant și preoți care au realizat că oamenii sunt mai înalți decât vitele. Mulțumim că te-ai uitat până aici și ne auzim în următorul episod.